cartea audio Scumpele noastre surori de Traian Dorz. O lumină a Domnului, Fecioara. Încă de pe când începuse să înțeleagă cuvintele mamei sale, fetița, crescută în duhul credinței, și-a ridicat ochii spre iconița de la căpătuiul leagănului ei și, întinzând mânuța și ochii zâmbitori spre fața sfântă de acolo, a spus dulce: „Mama!” „Da, scumpă fetiță, Domnul Iisus, cu Maica Lui Sfântă, Domnul Iisus, cu Maica Domnului. Iisus!” „Mama!” Și fetița s-a deprins să privească cu evlavie la un mântuitor și la o Maică Sfântă, la o mamă care seamănă cu mama ei. Crescând, fetița a aflat despre copilăria Maicii Domnului, despre viața ei sfântă, despre curăția gândurilor și inimii ei. A aflat despre neprihănirea faptelor ei, despre sfințenia întregii ei ființe, pentru care ea a fost aleasă de Dumnezeu. Și adeseori, așezând lângă icoana Maicii Domnului, cu mâini pline de evlavie, cele dintâi flori de crini și trandafiri din grădină, se va fi rugat în tăcerea și singurătatea odăiței ei, ca Duhul Sfânt să-i dăruiască și ei puterea și ajutorul să poată trăi o astfel de viață plină de curăție și de evlavie sfântă. Iar Duhul Sfânt, pe care Domnul Iisus îl trimite fiecăruia din cei ce se predau Lui și pun legământ să-L urmeze, îi îndreaptă mereu privirea spre trăirea Lui și a sufletelor care au mai realizat pe pământ trăirea cea mai vrednică de Hristos. Astfel, pilda Sfintei Fecioare și Mamei va fi mereu lumina care o va ajuta pe tânăra surioară, care crește mereu și se desăvârșește spre împlinirea misiunii ei rânduite de Domnul. Încă de pe acum, tânăra este o pricină de neîncetate bucurii în casa părinților ei. Se scoală de dimineață, fără nicio moleșeală și cu bucurie. Ridicându-se din patul ei, ea are primul gând recunoscător spre Domnul, care a trezit-o în pace. Îngenunchind lângă patul în care a odihnit, își va împreuna mâinile mulțumind din toată inima lui Dumnezeu pentru binecuvântata odihnă și ocrotire pe care i le-a dăruit peste noaptea prin care a trecut. Și va cere binecuvântarea și ajutorul său sfânt pentru munca zilei sale, pentru părinții și familia sa, pentru învățători și colegi, pentru frați și surori, pentru lucrarea lui Dumnezeu și lucrătorii lui, pentru poporul său și pentru conducătorii lui, pentru lumea întreagă, cu toți cei suferinți din ea și toți nefericiții din ea, pentru mântuirea tuturor oamenilor și pentru venirea împărăției lui Hristos, în care numele lui Dumnezeu să se sfințească precum în cer și în care toate făpturile să fie fericite, trăind în cinste, dragoste și pace. Tot ce va vedea ea că este nevoie să fie făcut în casă și tot ce va putea face, va căuta să facă voioasă și cu mâini pricepute și harnice. Casa în care trăiește o tânără surioară credincioasă trebuie să fie totdeauna ca un pahar curat. Cărțile ei, hainele ei, lucrurile ei, toate să fie nu numai curate, dar și fiecare la locul lor. Ochiul ei să se deprindă dintr-o dată să vadă tot ce nu-i curat sau nu-i la loc. Astfel, simțul curățeniei și al ordinii va intra în toată ființa ei și ea se va deprinde să urască tot ce este în necurățenie și tot ce este în neurânduială. Urând murdăria sufletească, păcatul sub orice formă, surioara noastră va urâ și orice necurăție a vorbelor, a privirilor, a gesturilor celor din jurul său. Depărtându-se de păcatele din lăuntru, se va feri cu groază și de păcatele din afară. Făcând curat în casa și în lucrurile ei, va căuta să facă și în afară cât mai curat. Astfel, nu numai unde locuiește ea, dar și oriunde va ajunge și va sta, oricât de puțin timp, să nu poată sta fără a ajuta la punerea în rânduială și la curățenia lucrurilor și locului. Mai întâi a sufletelor, apoi și a celorlalte. O, cum trebuie să fi fost de curată odăița și casa Sfintei Fecioare Maria! Cum trebuie să fi fost de cuvincioasă îmbrăcămintea ei, cum trebuie să fi fost rugăciunea ei, întrebările ei, răspunsurile ei, grădina ei, curtea ei. Așa vă căuta și se va sili să le aibă și surioara noastră, ca ea.
În vremea aceasta, tânăra surioară trebuie să se roage mult, ca Duhul lui Dumnezeu să-i dăruiască în mod deosebit cele două virtuți care vor face ca toată viața ei și a celor care vor fi cu ea să fie binecuvântată și fericită. Aceste două virtuți sunt voioșia și hărnicia. Nu există pe lume o mai mare nefericire decât o ființă moroconoasă și leneșă. Când această ființă este și femeie, atunci nenorocirea aceasta zdrobește o mulțime de vieți, îngropându-le în blestem și în iad. Dar, de la început, ne-am propus ca despre tot ceea ce este urât și rău, nici să nu vrem să vorbim în cartea aceasta. Căci tot ce vrem și iubim este ca toate ființele iubite, cărora le adresăm aceste rânduri, să fie numai așa cum le dorește Mântuitorul nostru, Iisus Hristos. Deci nu există pe lume o mai mare bucurie decât să ai în casă și să ai mereu aproape o ființă voioasă și harnică. O tânără care este voioasă în tot ce face și care cu mâini harnice și pricepute s-a deprins să facă totul, este ca o zi cu soare, primăvara. Toate în jurul ei capătă lumina și voioșia feței ei. Toate se însuflețesc de frumusețe și bucurie. Toate se rânduiesc și se desăvârșesc plăcut, sub zâmbetul harnic și sub mâinile ei pricepute și iubitoare. Voioșia face orice muncă senină și plăcută. Hărnicia face orice lucru ușor și bine. Nu suntem niciodată atât de bucuroși ca atunci când vedem o astfel de ființă într-o casă, și voioasă și harnică. Multă vreme și după ce s-a dus ea, rămâne acolo ca o mireasmă neuitată, amintirea cântărilor ei voioase și urmele mâinilor ei harnice. Până și lucrurile pe care le-a atins ea parcă devin fericite și bucuroase. Iată de ce binecuvântăm pe sfintele femei, mame și surori, care se roagă și sfătuiesc pe toate tinerele noastre surioare să se deprindă a-și însuși încă de la începutul vieții lor aceste două minunate virtuți care fac fericită casa lor, adunarea lor, biserica lor, viața lor și a tuturor celor cu care sunt sau vor fi, hărnicia voioasă, voioșia harnică. Scumpele noastre surioare tinere, ne rugăm pentru voi și ne rugăm de voi. Rugați-vă și străduiți-vă să deprindeți aceste două virtuți. Ele vor fi zestrea voastră cea mai bogată și frumusețea voastră cea mai aleasă. Deprindeți-vă să fiți voioase și harnice, în casa unde stați, în munca pe care o faceți. Fie cât de umilă casa și cât de umilitoare munca voastră. Voi să fiți voioase și harnice, curate și ordonate în totul. În casa unde ajungeți, priviți în jur și vedeți ce este de făcut pentru curățenie și ordine și cereți voie să ajutați. Mătura, spălătoarea și perea de curățat să vă cunoască și să le fie drag a umbla în mâinile voastre, oriunde și oricând. O cameră de măturat, un geam de șters, o farfurie de spălat sunt lucruri atât de ușoare, de frumoase și de plăcute, ce repede le fac niște mâini voioase și harnice. Dar cât mai mult contează ele pentru numele unei fete, și mai ales dacă este credincioasă. De la nimeni din lume și de nicăieri n-ar trebui să primim nimic, fără a le lăsa în schimb ceva. Cel puțin cât valoarea darului pe care l-am primit. Și de nicăieri n-ar trebui să plecăm fără să lăsăm ceva. Dacă nu altceva, cel puțin impresia fericită a unei intenții bune și a unui gest voios și harnic. Slavă ție, Domnul și Dumnezeul nostru, care ai lăsat pe pământul acesta virtuți atât de frumoase și daruri atât de fericite ca voioșia și hărnicia. Te rugăm, înzestrează pe toate tinerile noastre surioare, cu o minte voioasă și cu o pricepere harnică în toate lucrurile pentru care le-ai rânduit. În lucrarea ta, fă-le să aibă o ascultare voioasă, o cântare voioasă, o smerenie voioasă, o sfințenie voioasă. În toate faptele lor, fă-le să lucreze cu hărnicie, să fie cele dintâi la biserică, cele dintâi la adunare, cele dintâi la curățenie, la dărnicie, la cercetarea spitalelor, a bolnavilor, a orfanilor și a lipsiților. La împlinirea sarcinilor lucrării tale la fel, ca să fie cu adevărat ceea ce le-ai rânduit tu, bucuria și fericirea altora. Amin.
O floare a frumoasei lucrări a lui Hristos, crescută în lumina curatului prinos, privită ca podoaba lăcașului slăvit, ca fața pârguită a grâului sfințit, ca roa dimineții senine pe pământ, fii binecuvântată de gândul cel mai sfânt. Păzească-ți mii de îngeri curatele comori, ferească-te de ochii adânc ispititori, îndepărtezeți gândul vrășmașului pândar, păstrezeți ca lumina ofranda pe altar, spre pururea fecioară a cerului privind, virtuții nepătate, sfințenia primind. Dorim credinței tale trăirile cerești, iubirii neprihana candorii îngerești, să fii ca alabastrul cu adânc plăcutul mir, ca o podoabă scumpă din aur de ofir, ca fața sfintei mese de in imaculat, ca cerul dimineții de sori încununat, ca gândul rugăciunii a toate sfințitor, ca fața aurorii, ca ziua fără nor, ca cele 5 fecioare primite la ospăți, ca apa cea sfințită a veșnicei cetăți. În candela nestinsă a inimii, curat să-ți ardă unde lemnul credinței, necurmat, întreaga ta ființă să aibă mai presus de orice iubirea, arzând pentru Isus, și în duhul rugăciunii, fierbinte stăruind, să fii o blândă rază spre tot ce-i suferind. Când umbrele ispitei vor trece amăgitor, eroic, înfrânarea să-ți rupă mreaja lor, departe să te țină de tot ce e oprit, de plin păstrată celui cu care te-ai unit. Ființa ta întreagă să fie un sfânt potir, purtând al curăției în veci plăcutul mir, cu sufletul și gândul mereu spre cel dorit, să fii pe veci a celui cu care te-ai unit. Când ne-ai lăsat porunca milei pentru de-aproapele sărman, noi am simțit, Iisus, că Tu ești acel duios samaritean, căci vai, și noi eram odată căzuți tâlharilor cumpliți, strigând zadarnic după milă, zăceam uitați și părăsiți. Și n-a fost nimeni să ne ajute, căci cine oare ar fi putut, când sufletul zăcea în pierzare, atât de adânc și greu căzut, de n-ar fi fost a ta iubire, prea milostiv samaritean, noi n-am fi aflat nici când odihna din sfântul mântuirii Han. O, dă-ne dragoste de semeni, cu a ta blândețe să iubim, spre mântuirea tuturora, porunca milei s-o trăim. Hărnicia aduce femeii frumusețe adevărată, o frumusețe proprie, încercată și țesută cu mâinile ei. Sfântul Clement Alexandrinul. Când vine ispititorul, nici nu te uita, nici nu răspunde, nici nu atinge. Iată cum a venit prima ispită. Șarpele a zis, femeia a răspuns. Facere, capitolul 3, versetele 1 și 2. Femeia a văzut, a luat și a dat. Facere, capitolul 3, versetul 6. Omul a zis, femeia. Femeia a zis, șarpele. După ce ai căzut, nu te mai învinui decât pe tine și nu căuta salvarea decât la Hristos.